Astăzi vom discuta despre un subiect extrem de interesant, cum ne ajută alimentele în propriile stări. Poate ne fac să fim mai nervoși sau ne fac să fim mai euforici. Și astăzi o am alături pe Simona Păcurar, despre care vom afla un pic mai încolo. Bine ai venit, Simona! Bine te-am găsit, Simona! Da, am uitat că suntem cu același nume. Vreau să întreb dacă ai remarcat în relația cu clienții tăi că alimentele îi determină să aibă diferite comportamente, diferite reacții mai ciudate. Noi, în general, în emisiunile acestea discutăm despre psihicul uman, despre psihologie, dar am văzut și eu din propria experiență că totuși alimentele au și ele în rolul lor în componentă. Nu e important doar să mergi la psiholog, ci trebuie să ai grijă și ce pui aici în burtică. Exact, este vorba de combustibilul pe care îl pui în corpul tău și dacă ne gândim la corpul nostru ca fiind o mașină super performantă, clar avem nevoie să punem în ea cel mai bun combustibil, un combustibil premium, pentru că diferența va face ce este în acel combustibil și pe urmă cum digerăm, cum absorbim și ce facem cu nutrienții respectivi. În momentul în care pui un combustibil care nu este potrivit, un premium mai scăzut, atunci bineînțeles că și ceea ce vei resimți va fi pe măsura calității combustibilului pe care îl pui. Este cunoscut faptul că alimentele au tot felul de reacții în corpul nostru și mă bazez pe faptul că suntem unii, suntem individuali și că ceea ce este potrivit pentru mine poate nu este potrivit pentru tine și atunci este important să personalizăm pentru fiecare individ în parte, să vedem ce anume, cum reacționează și ce se întâmplă, care sunt reacțiile lui la alimente. Și nu numai la alimente, vorbesc și de compuși din fiecare produs. Apropo de a individualiza un anumit regim, un anumit stil de viață alimentar, dacă putem să spunem lucrurile acestea, cum pot să îmi dau seama ce anume este potrivit pentru mine sau pentru familia mea? În prima fază recomand celor cu care colaborez, pacienților cu care colaborez, să fie atenți la povestea din spatele reacțiilor pe care le resimt. De cele mai multe ori și ceea ce trăim noi ca simptome sau semne sunt de fapt modalități prin care corpul nostru ne comunică ceea ce se întâmplă în corpul nostru. Și atunci, devenind mindful de aceste simptome și ținând un jurnal alimentar, măcar pentru 3 zile, 7 zile, depinde fiecare persoană în parte, atunci poți să monitorizezi și să-ți dai seama de reacțiile pe care le ai în momentul în care ingerezi anumite alimente. Pentru că corpul nostru poate să reacționeze în moduri diferite. Este mult mai cunoscut termenul de alergii. Putem avea alergii alimentare și imediat simțim acea roșiață sau mâncărime la nivelul tegumentelor sau poate o roșiață sau diverse alte simptome. Însă mai există acele intoleranțe la anumite alimente pentru că probabil suntem deficitari într-o anumită enzimă care ne ajută să digerăm un anumit produs. Sau putem să avem o reacție întârziată la alimente. Asta ce presupune? Presupune faptul că în momentul în care ingerăm un aliment, putem să avem reacțiile, să resimțim anumite reacții, poate la un interval de 12-72 de ore. Dar depinde de cantitate, depinde de frecvența cu care ingerăm acel produs. Sunt mulți factori care intervin în această reacție și din acest motiv îi încurajez pe cei cu care colaborez să aibă acest jurnal alimentar pentru a putea monitoriza mult mai atent. Sau, dacă există o persoană care probabil este foarte practică și își dorește un paper, o foaie să vadă exact care este reacția, se pot face acele testări IgG-uri, adică reacția întârziată la alimente. Există un panel de aproximativ 180-150 de alimente și poți să vezi prin această testare foarte simplă care este reacția ta la anumite produse alimentare. Adică să identifici produsele care ție nu-ți fac neapărat bine. Și de care probabil nu ai nicio idee. Nici te-ai fi gândit că probabil tu reacționezi la un produs pe care îl mănânci probabil o dată de două ori pe săptămână. Însă contează foarte mult care este calitatea tractului digestiv. Pentru că în momentul în care există o permeabilitate a tractului digestiv, a intestinului, atunci ai probabilitatea să existe o mai mare reacție la aceste alimente. Dar depinde de fiecare pacient în parte, pentru că
În momentul în care există o permeabilitate crescută, asta presupune o reacție mult mai mare și în momentul în care ai mai multe reacții, acestea duc la o creștere a inflamației. Și devenind o inflamație cronică și sistemică, simptomele sunt din ce în ce mai puternice și atunci poți să le resimți. Poți să resimți faptul că ai anumite dureri, poți să simți că ai anumite periodic ai dureri de cap sau alte simptome. Când ne raportăm la intoleranță și din ce am discutat așa, în general și cu oamenii cu care lucrez eu în terapie, intoleranța presupune doar un disconfort fizic, pentru că mulți spun, uite, eu sunt intolerant la lapte și uite ce mi se întâmplă și văd fizic. Uh-huh. Dar din ce știu și din testele respective, la multe dintre ele tu nu ai niciun fel de reacție vizibilă sau, mă rog, de care tu să fii conștient. Care ar putea să fie reacțiile la intoleranță? De ce natură? La intoleranță, când vorbim de exemplu de intoleranța la lactoză, de cele mai multe ori este foarte ușor de observat, pentru că oamenii în momentul în care încep să consume acele lactate, începe distensia abdominală, gaze, balonări, crampe probabil. Deci sunt unele fizice, sunt unele fizice. Însă niciodată lucrurile nu se rezumă doar la partea fizică. Există lucruri care se întâmplă la nivel fizic și mâncarea, hrana noastră ne impactează atât la nivel fizic cât și la nivel emoțional. Și în momentele acelea când începem să ne simțim probabil mai triști decât de obicei sau poate mai anxioși sau avem episoade de depresie pentru că sunt din când în când, pot fi corelate cu aceste reacții la anumiți compuși alimentari, siguranță. Eu în terapie constat la foarte mulți oameni aceste probleme digestive, tulburări digestive și stau și mă întreb, știi, ce a fost mai întâi, ou sau găina, pentru că poate pe un fond emoțional de foarte multe tensiuni pe care le ai acasă, la birou și mai departe, sistemul tău digestiv nu te ajută, pentru că tu dacă ești în stres, atunci sistemul digestiv are tendința să se închidă, să te ajute să te lupți cu dușmanii. Și atunci mă întreb, mai degrabă intoleranța asta se dezvoltă pentru că ești tu într-un stres continuu sau pentru că la alimentele respective chiar corpul tău nu este foarte un păcat? Există această comunicare între gut și brain. Da? Este o comunicare între tractul digestiv și creierul nostru. În corpul nostru, fiecare sistem este interconectat, nu există separat. Să funcționeze separat. Ele sunt interconectate și se influențează reciproc. Această comunicare între gut și brain se efectuează prin intermediul sistemului nervos enteric, se numește. Pentru că sistemul nostru digestiv este înconjurat de acest sistem nervos și prin impulsurile, semnale pe care le prezintă la nivel digestiv, transmite mesaje mai departe către creier. Și atunci lucrurile pe care le simțim, ce se întâmplă la nivel digestiv, impactează și modul în care gândim, alegem, decidem și ceea ce facem noi bazat pe partea aceasta. Bun, adică există acest dublu sens, da, între gut și brain și este dovedit faptul că sunt mai multe semnale care pornesc de la tractul digestiv către creier decât în sens invers. Vreau să menționez faptul că la nivelul tractului digestiv o mare parte a neurotransmițătorilor noștri este sintetizată la nivelul tractului digestiv. Sistemul nostru imunitar își are sediu în tractul digestiv 70%. 90% din serotonină și jumătate din dopamină își au sediul sau, mă rog, sunt produse la nivelul tractului digestiv. Și în momentul în care tractul meu digestiv este și digestia mea este robustă și am capacitatea mea de a absorbi nutrienții este în cea mai bună formă, atunci microflora mea poate să sintetizeze toți nutrienții de care are nevoie și voi avea un creier fericit și voi ști să fac alegerile potrivite pentru mine și voi fi în cea mai bună formă, cu siguranță. Deci, dacă eu acum sunt într-o perioadă, să zicem, destul de agitată, mă simt eu mai nervos, mai agitat, cu ce să încep? Să încep cu psihoterapia sau cu nutriția? Merg cu siguranță mână în mână lucrurile acestea. Nu poți să faci
doar o zonă, da? Să mă ocup doar de cap sau să mă ocup doar de pancreas sau doar de geste. Lucrurile trebuie combinate și de cele mai multe ori acest aspect legat de nutriție este, din punctul meu de vedere, cel mai la îndemână și e cel mai ușor lucru, cel mai ușor tool pe care îl avem la îndemână, este gratuit și putem să-l accesăm tot timpul. Important este să devenim conștienți de ceea ce facem și de alegerile noastre, pentru că ceea ce facem în fiecare zi, zi de zi, ne impactează de fapt starea de sănătate și respectiv de boală. Mm-hmm. Trebuie doar să devenim conștienți de alegerile pe care le facem, de impactul pe care alimentele le are în corpul nostru, de mesajele pe care corpul le comunică în momentul în care resimțim anumite semne sau simptome. Vorbeai de un jurnal zilnic pe care să-l avem preț de câteva zile, o săptămână. Ce ar trebui să conțină jurnalul respectiv, pe lângă faptul că, ok, am mâncat alimentul X, Y, Z? Uh-huh. Ar putea conține orice crezi că te-ar putea ajuta ca să monitorizezi simptomele sau reacțiile pe care le ai. Jurnalul pe care îl recomand sau pe care îl am eu este un jurnal care se bazează pe cât mai multe aspecte care intervin în starea noastră de funcționare și acolo, pe lângă aportul alimentar, mă refer și la partea de hidratare, mă refer și la reacțiile pe care le am sau cum mă simt după ce mănânc masa respectivă. Pentru că pot să am diverse emoții, pot să am anumite gânduri și astea aș vrea să fie oarecum monitorizate ca fiind trecute în partea emoțională și mentală. Da? Lucrurile, vreau să identific de fapt cum mă simt eu după ce mănânc această masă. Îmi dă energie, mă simt somnoros, simt că aș mai mânca ceva, simt că sunt sătul sau mai am nevoie să... sau nu a fost suficient de satisfăcătoare masa respectivă. Desigur, mă refer acolo și la partea în care îmi aloc timp pentru relaxare, pentru mișcare, timpul meu personal și orice aspect care ține de... Deci conține... De faptul de lifestyle. Ca să mă gândesc așa la un tabel, conține o coloană cu alimentele și după aceea reacții fizice, reacții emoționale și mentale, ce gânduri am și prin ce trec. Mm-hmm. Dar la o masă, de regulă, avem și noi, nouă, cred că ne place așa să amestecăm 11.000 de alimente. Cum putem să ne dăm seama care aliment ne-a influențat? Că nu poți să spui, de când într-o masă pui și cartofi și morcov și carne și un desert și toate cele, cum ne mai putem da seama? O variantă ar fi să încep o testare pe diet elimination, adică să faci o eliminare de anumite produse pe care tu consideri că îți pot da anumite reacții, că te simți într-un fel după ce le consumi. Ar fi foarte ușor dacă dieta pentru câteva zile, da? Sau pe care ți-o monitorizezi, perioada în care îți monitorizezi acest jurnal alimentar, să fie o perioadă în care hrana să fie cât se poate de curată. Pentru că în momentul în care scapi de toate lucrurile care nu ți sunt folositoare, atunci ți-e mult mai ușor să vezi reacțiile la acele alimente. Și după o lună de zile, de exemplu, după ce ai făcut această eliminare treptată, așa poți să... poți să reintroduci alimentele respective. Ca la diversificarea bebelușului. Exact. Două, trei zile. Da. Exact. Dar aici vreau să întreb, eu știu dintr-un program de detox în care am participat și în care vreo 8 zile n-am mâncat nimic și după aceea am început să le introduc alimentele și asta ni se spunea că la o masă să nu punem foarte mult, oricum să nu încărcăm sistemul digestiv, așa și în viața de zi cu zi. Cum ar trebui să ne simțim după o masă? Pentru că de cele mai multe ori când luăm toate cele trei feluri de mâncare, eu cel puțin mă simt foarte obosită. Cum mai e recomandat? Aș recomanda să-ți asculți corpul. Pentru că ceea ce simți tu și ceea ce potrivi pentru tine, doar tu poți să știi lucrul acesta. Scuze-mă, nu, întrebarea mea este, după masă e în regulă să mă simt obosită și să simt nevoia neapărat să mă duc să dorm sau ar trebui să simt că e fix precum combustibilul despre care vorbeai și îmi dă un boost de energie și pot exact, să mă duc să urc pe munte? Exact. În momentul în care mâncarea este potrivită din punct de vedere al echilibrului între macronutrienți,
proteine, grăsimi și carbohidrați, porția este suficientă. Toate aspectele acestea trebuie să-ți dea acea energie, un boost de energie, să-ți dea vitalitate, să te simți sătulă, să te simți că ai vrea să faci alte lucruri. În momentul în care resimți această stare de moleșeală sau că ai mai vrea să mănânci ceva, ar trebui să fii mai atent, să deep, go deep, să vezi ce anume îți lipsește din masa respectivă. Poate cantitatea nu a fost suficientă, poate porția, poate combinația respectivă sau un anumit ingredient care nu e potrivit pentru tine în această perioadă. Asta mi se pare o idee extrem de importantă, pentru că, uite, cred că nu ne-a învățat nimeni că tu după o masă, din potrivă, în popor se spune după o masă bună te duci, te duci la mai un somn foarte, foarte bun. Nu te-a învățat nimeni că după o masă trebuie să simți că ai energie și nici de cum moleșeală. Sau distensie abdominală. Acestea sunt simptome prin care corpul spune că ceva nu este tocmai în echilibru și că ar trebui să-i acorzi mai multă atenție. Și aici a avut un efect de domino. Dacă noi ajungem în faza aceasta de oboseală, nu mai avem răbdare în relația cu partenerul de viață, în relația cu colegii, în relația cu copiii și mai departe, și ne apar tot felul de probleme emoționale. Sunt anumite alimente pe care tu știi că dacă noi le-am luat, oamenii, și să zicem că suntem toleranți la ele, ne ajută. Nu știu cum este ciocolata, ne ajută din punct de vedere emoțional? Adică, nu știu, se spunea la un moment dat că ciocolata aduce fericire. Aduce fericire doar pentru că îmi place și îmi satisfac această plăcere sau pentru că îmi conține anumite substanțe? Este recunoscut faptul că ciocolata aduce acea bucurie pentru că crește serotonina, ne simțim mult mai bine, ne dă acea energie. Însă tot timpul trebuie să ne uităm în spatele acestor pofte, să spun, sau adicții, în cazul în care este o adicție sau poftă. Dar în momentul în care mă gândesc la alimente care ar putea să-mi dea o stare de bine, și acolo lucrurile sunt de discutat. În sensul că ce se întâmplă? În momentul în care consumăm produsele rafinate, carbohidrații simpli, da? Este foarte ușor să ne dăm seama că în momentul în care am ingerat o pizza, o gogoașă, un covrig, energia noastră este atunci, instant, mă simt foarte bine, liberă. De ce? Pentru că se eliberează acea serotonină, acel neurotransmițător, care de fapt îmi dă această stare de relaxare, stare de calm, e don't worry, be happy, cam așa este serotonina. Și acest compus îmi dă această stare de euforie, ca să spun, și ceea ce mă va duce pe urmă în timp să îmi doresc să retrăiesc acea stare. Mai este dopamina care așteaptă să găsești ceva bun, tot timpul când găsești o mâncare care îți place și nu numai mâncare, lucrurile care îți fac plăcere. Ea se aprinde ca un sare în creierul nostru, de la o celulă la alta, să anunțe fiecare celulă în parte ce descoperire, ce a făcut. E o petrecere fantastică ce se întâmplă în momentul în care se activează această dopamină. Creierul este ca un copac de Crăciun, e Christmas tree aprins. Și această dopamină are grijă să îți amintești de acele momente în care te simți foarte bine. Lucruri legate de văz, de miros, de auz, pentru că ea este, pe lângă faptul că este, ne raportăm la ea ca centrul plăcerii și al recompensei, ea are grijă să supraviețuim și atunci ea va fi cea care ne va face to-do list. Mm-hmm. Va fi cea care trebuie să ne asigură să avem acea parte de lucruri care ne fac plăcere și ne aduc bucurie. Așa să înțeleg mai bine un pic conceptul acesta. Deci, practic, să zicem, ciocolata conține serotonină? Nu conține serotonină. Ci activează serotonina din... Poate să activeze serotonina și să-mi dea acea plăcere. Da, atunci asta, proprietatea asta o are ciocolata și mai au și alte alimente sau orice tip de alimente, pe de altă parte, dacă avem noi un atașament emoțional față de alimentele respective, pot să trezească această serotonină sau pot să trezească această dopamină? M-aș gândi mai degrabă la impactul ciocolatei
Impactul ciocolatei m-aș gândi, de fapt, la, în sensul că această ciocolată sau, de exemplu, produsele care conțin gluten sau produsele care conțin lactate au anumiți compuși în compoziția lor care determină în interiorul corpului nostru eliberarea unor molecule ale fericirii, acele endorfine, de fapt. Uh-huh, deci, uh-huh. Ciocolata și toate alimentele acestea, comfort food le numim, care îmi dau acea stare de euforică, de plăcere, de fapt au legătură cu acel mecanism de eliberare a endorfinelor în organism. Și de acolo este acea plăcere, pentru că îmi doresc să am această plăcere. Este un mecanism care seamănă cu opioidele. Uh-huh. Deci, practic, aceste alimente ne stimulează și noi le asociem că ne fac bine, dar nu întotdeauna unele dintre ele chiar nu ne fac bine, fie că suntem intoleranți, fie că ele, general, nu sunt cele mai bune alimente recunoscute la nivel oamenilor. Cu ce am putea să înlocuim sau ce ar putea să facem? Să zicem că, uite, în dieta mea, nutriționistul meu îmi spune nici să nu mă apropii vreodată de ciocolată în următoarele 6 luni. Ce pot să fac? Pentru că, până la urmă, cum zicea bunica mea, care avea și diabet, păi mă, Simona, dacă doctorul îmi spune să nu mai fac eu prăjiturile mele și să nu mai gust eu din ele, pentru ce să mai trăiesc? Da, e destul de delicat. Aș discuta cu fiecare pacient în parte, pentru că pentru fiecare om în parte acel aliment înseamnă ceva și aș încerca să înțeleg ce înseamnă acel aliment pentru tine. De fiecare dată sunt convinsă că există soluții. Trebuie să găsești care e soluția potrivită pentru tine, că poate ciocolata care ți-o poftești, pe care o poftești atât de mult, poate nu este ciocolata care are cea mai mare concentrație de cacao, de exemplu. Și dacă ai putea să crești concentrația de cacao și să ajungi la 95% cacao, cu siguranță ai experimenta o altfel de plăcere, pentru că de cel mai multe ori ciocolata ne place. De ce ne place? Pentru că are foarte mult zahăr și de fapt e zahărul. Deci întrebarea ar fi acolo, îți place zahărul din ciocolată sau combinația dintre zahăr și cacao, sau dacă chiar îți place cacao, probabil ai fi foarte bucuros să ai o ciocolată 95% pe care să o savorezi în bucățele mici. Da, scuze-mă, o paranteză, și zahărul are acest rol de a scoate... De a stimula aceste endorfine, da. Ah, okay. Da, mm-hmm. Da, iar sentimentul, aceste endorfine când sunt eliminate, sunt exact ca în adicția pentru droguri. Sunt activați aceiași receptori, iar în cazul lactatelor este caseină morfină și gluteomorfină în cazul glutenului. Și mecanismul este la fel ca și cum ai fi consumat un drog, numai că cantitatea de endorfine este mult mai redusă. Eu în terapie cumva asociez în momentul în care vorbim de oameni care au mănâncă compulsiv, care au diferite tulburări în acest sens, cumva remarc nevoia asta de a mânca anumite alimente în momentul în care ei trec printr-o perioadă destul de dificilă emoțional, pe care nu pot să le gestioneze. Le reamintesc poate de o reacție foarte negativă a unuia dintre părinți. Și e interesantă această asociere, pentru că, pe de o parte, chiar și biochimii, din ceea ce îmi spui, totuși se întâmplă niște lucruri, dar, pe de altă parte, dacă vorbim de lapte, vorbim de dulciuri, noi asociem de când eram mici acea protecție din momentul în care eram la sânul mamei și luam laptele, care laptele are și el acest gust ușor dulceagă, în niciun caz nu vorbim de acolo. Da, mi se pare fantastică reuniunea celor două. Da, totul ne duce înapoi în copilărie, pentru că mâncarea este, pe lângă energie, pe lângă partea informațională cu care vine fiecare bucățică pe care o ingerăm, este pur și simplu o poveste în spatele hranei respective. Și oamenii au tot felul de... Avem tot felul de emoții atașate hranei, în jurul hranei, și ne hrănim din diverse motive și nu neapărat că ne hrănim, ingerăm mâncarea din diverse motive, fie că într-adevăr ne este foame, fie că este o foame fizică sau emoțională, diverse motive pentru care oamenii aleg un anumit tip de aliment. Și dar sunt studii făcute prin care arată că în momentul în care suntem stresați sau nu suntem într-o stare emoțională așa cum ne-am fi dorit noi, avem tendința să mâncăm, dar să mâncăm nu pentru că ne este foame, nu pentru că
E pur și simplu actul de a consuma ne face să ne simțim mai bine. Mm-hmm. Și așa cum ai spus, probabil da, în cazul lactatelor, acest sentiment de matern, de liniște, de căldură, care ne face să ingerăm aceste produse. Și practic ne activează și fizic și emoțional aceste da, alimente. Totul este... Mm-hmm. Da. O altă întrebare. Știu că anumite alimente ne stimulează la nivel de creier foarte mult, cum este, de exemplu, cofeina. Uh-huh. Mă rog, alimente. Din ceea ce consumăm noi de-a lungul unei zile. În contextul în care suntem foarte stresați, suntem într-o agitație continuă și mai vii și mai pui pe paie pe foc cu cofeina. Aș vrea să știu, pe lângă cofeină, ce alte alimente ne cresc nivelul ăsta de agitație și aș vrea să explicăm și de ce. De exemplu, cofeina, când tu ești foarte agitat, ai poate un reflex de a bea cafea și mai vii cu ea în plus, să înțelegem ce se întâmplă de fapt în corpul nostru. Pentru că, de fapt, ajungem să trăim într-o bombă de energie. Depinde de fiecare persoană în parte, Simona, pentru că fiecare persoană se raportează la acest aport de cofeină într-un anumit fel. Pentru unii poate să fie relaxant, poate să fie o pauză în care își au acea doză de cofeină și pentru ei înseamnă că își primesc energia de care au nevoie pentru a continua mai departe ziua respectivă. Dar scuze-mă, la nivel de creier totuși nu se întâmplă o stimulare excesivă? Pentru că vorbim de substanța în sine. Depinde și de concentrație și depinde de modul în care poți să metabolizezi această cofeină. Uh-huh. Adică sunt foarte mulți factori. Dar rolul cofeinei este de a stimula neuronal. Da, exact. Uh-huh. Rolul este să dea stimula cu siguranță. Dar depinde de frecvență, depinde de concentrația. Dar în momentul în care începi să ai această adicție de substanțe stimulante, da, mă rog, nu contează, diverse substanțe stimulante, este acea eliberare de dopamină de care am menționat. Da? Îți dorești tot timpul să ai mai mult, mai mult, mai mult. Și există aici un lucru foarte important, un interesant care mi se pare mie și este legat de receptorii pentru dopamină. Se numesc DR-D2, receptorii dopaminei R2. Și s-a arătat că în momentul în care ai acele snipuri, acele variații în această genă, ai mai multe șanse să ai mai puțini receptori pentru dopamină. Asta ce presupune? Presupune că în momentul în care ai aceste mai puțin receptori pentru dopamina, ai nevoie de o cantitate mai crescută ca să crești acea senzație de satisfacție pe care ți-o dă dopamina. Și atunci de asta cauți diverse alimente sau diverse lucruri care să-ți aducă acea satisfacție și mulțumire. Uh-huh. Pe lângă cofeină, deci cofeina intră și ea la aceeași categorie cu zahărul și celelalte pe care le-am discutat mai devreme. Da? Da, deci se intră tot în... Mai am o ultimă întrebare, e un subiect foarte interesant, o să-l mai discutăm și cu altă ocazie. În programul de detox, unde nu am avut voie să mănânc vreo 8 zile, aveai totuși voie să bei niște sucuri. Și spunea, în niciun caz, sucuri de fructe, chestii care sunt dulci. Noi avem obișnuința asta de a mânca ceva dulce când simțim că energia noastră scade. Ei ne-au dat atunci o explicație, sunt curioasă ce explicație dai și tu, de ce nu este bine să venim cu aportul ăsta de dulce, ce ni se întâmplă după, pentru că eu am experimentat acolo pe propria în piele ce s-a întâmplat la o oră după ce am luat ceva dulce. În momentul în care ingerezi ceva dulce și este într-o cantitate considerabilă, ce se întâmplă? Crește în sânge cantitatea de glucoză, pancreasul tău trebuie să elibereze o cantitate mare de insulină ca să poată să introducă în celulă această cantitate de glucoză și în momentul și este acel spike de fapt de insulină și totodată de glucoză, după care va scădea brusc. Adică pentru o perioadă, ai energie, te simți bine, ești extraordinar pentru o perioadă scurtă. Însă, în momentul în care a scăzut, corpul percepe acea stare ca o stare de criză, pentru că este scăzut, glicemia ta a scăzut foarte tare. Și își dorește și caută să intre într-un echilibru căutând substanțele care îi aduc foarte repede această energie, acest sugar, ca să poată să reechilibreze.
starea respectivă. Da, practic și eu m-am simțit cu energia și cu bateriile și mai scăzute și cumva așa o stare de aproape de depresie, că nu mai ai chef să mai faci absolut nimic. Da, e impactul și emoțional, bineînțeles, pentru că ceea ce ingerăm are impact la nivel emoțional, starea mentală. Îți mulțumesc frumos! Mare drag! Vă mulțumesc și vouă celor care ne-ați urmărit astăzi. Vă reamintesc că ne revedem marțea viitoare. De asemenea, joia ne auzim live pe pagina de Facebook a revistei Psihologii cu meditația ghidată Stress Break. Pe curând!